Bună, de data aceasta începem Minecraft 2 modul start. Eram în căutare lui Robin, porcul. Urme, pot... Ruben, shut up. Shut up. Ia stai puțin. Am uitat peste tot, acum m-am întors pe drumul ăsta. Shigak. Opa! Ruben? Oh no, you in there, buddy? Oh, jeez, please don't be toasted, Ruben. Ce rău o să fie. Nu mai uite aici. Show. Foc. E cam creepy jocul ăsta, dar totuși. Puțin. The pig. Ruben, there you are. Big trouble, Ruben. Any idea how worried I was? No, you're not supposed to run off by yourself. Zombie. Oare pot să mă lupt? I think we're good. I think we made it. Ow! Da. Na. Ai, că ești mort. Stay behind me. I got you. Shut up. Știi ce nu-mi place mie la jocul ăsta?
enervant e povestea cu Something. zombii, seriile, drone, e Have to make a distractant. run for it, okay? I'll meet you back in town, I promise. Get out of Și here nu-mi place now! povestea cu porcul. God damn it. Get off me! Ah! Ah! Se aude desenele mele din greșeală. Câte mai mic aici. Poți să vii la red din cauză, pentru că dacă vii la red, el se sperie și după se lovește, cam așa au făcut mereu. Not that this isn't a really cool, dimly lit tunnel, but how far away is this thing you want to show me? Careful, Jesse. You don't want to get a reputation as a wimp. Yeah, this isn't my first time in a cave, Petra. Yeah, but have you ever seen a wither skull? Whoa! Fresh from the first person who showed it. Dusty old skull. I risk my life for the thing I'm gonna exchange for that dusty old skull. Dacă știți, e cam 6 dimineața. Hey, as long as this guy is willing to Mi-a trecut timpul. Nu, neapărat jocul este trebuie. În ce vă vezi replay, dar oricum se termine video și o să-l am în galerie și o să-l văd. Să rămână în calculator. What the fuck up? Animaliu. O să facem și o serie de NFS, dar nu știu când. Just keep a crafting table down here? comes in handy. Since that wooden sweater floor's got busted, better. You can make your own. One stick plus 2 stones equals 1 sword. Frate, am dat cu vopsea peste costumul lui Adam. Oare o să fie o problemă? Nu, o slujbă de vinoare ca o Ia să mă uit eu aici. Calmează-te, poftim, asta, ai o grijă de răspuns. Ai- În timpul interviului trebuie să mici un pic să auzi vocea. Ce-mi place de jocul acesta, dar Just making sure. Oh, here we go. Jackpot. Just place the pieces on the table. ok, stun sword. Come on, Jesse. You don't have all night. Așa. See? Isn't it better when you make it yourself? Asta chiar mi-a plăcut. Mi-a plăcut. Nu înțeleg prea multe povești de aceea, pentru că este episodul 1 din seria de Minecraft Story Mod. Does look pretty. Că nu o să dau niciodată un pause game. I just wanted this to be the year we finally beat that jerk. Nu mi-e vedere You know, filmul ăsta. Lucas may be kind of arrogant, but he has come through for me in tricky situations. You might want to get to know him, just in case. He's good at building, that's for sure. It's always useful to have a guy like that around, no matter what you might think of him personally. N-am apăsat la timp.